Romania is practically a virgin land from an archaeological point of view, but lately a series of remarkable findings have taken place. For example, in 2002 the oldest human remains in Europe have been found in a cave appropriately named the Cave with Bones. These have been dated to around 40,000 years old. In 2009, 35,000 years old cave paintings, some of the oldest in the world, have been found at the Kliboia cave. The oldest permanent settlement in Europe dating back 11,000 years has been found at Slukladovi on the Danube River. A similar sister settlement was found on the opposite bank of the river at Lepinskiva in Serbia. The government has recently started highway projects, and the archaeological diggings done on the planned routes have shown just how densely populated the area was during the Neolithic. But still, the most spectacular findings remain those of the Kukutni culture, the oldest civilization in Europe, which would later branch out towards the south and the west in a number of daughter cultures such as the Vinca culture, the Homanja culture, the Boyan culture, and so on. Tracing its roots back to the 5th millennium BC, the Cucuteni Tripelia is considered to be the first great civilization of Europe, having occupied the area that is now Romania, Ukraine, and the Republic of Moldova. It was a civilization spreading over about 350,000 square kilometers, with thousands of settlements ranging from small villages to cities comprised of hundreds or thousands of dwellings. Daily life was occupied with farming and raising livestock, spinning and weaving cloth, tools and weapons making. The Cucuteni Tripelia craftsmen were able to work with copper and various alloys, and to a smaller extent silver and gold for the creation of prestigious jewelry. They also set up an intensive and elaborate trade network with neighboring populations. But the main preoccupation of the Cucuteni Tripelia seemed to be ceramics. It would be no understatement to describe the ceramics of the Cucuteni Tripelia craftsmen as masterpieces. For nearly 1,500 years, these ancient artists produced pots and vessels and statuettes that transmit the artist's thinking and feeling and imagination by means of symbols and designs. Often unique and beautiful items that show us the excellence of their creator's skill, sculptural and elegant in form, intricately detailed with painted and incised designs, as well as by the precision of their execution. Sometimes the shapes of their ceramics are so harmoniously modeled and ornamented, almost suggesting the sensuality of the human body. Others follow the rigidity and patterns of cereal production items that were used for everyday use. Many are of animal forms that symbolically confirm the importance of agriculture in their daily life. And many are covered with representations of mythological scenes and were used for religious rites and festivals. Most of the statuettes found in the archaeological excavations probably represented important persons. The faces of the men are long, with outlined noses, and most of the feminine statues are graceful, with long feet. Some are represented naked, while some others are wearing festive costumes, but without any masks on their face. And this is one of the mysteries of the Cucuteni Tripelia culture. Mostly, the masks would be ceremonial in nature, bearing the images of sacred animals, celestial figures, or sacred birds. Many of the statuettes and ceramics are decorated with symbols that have a universal and enduring meaning, being recognized for thousands of years after their production, and some others are decorated with symbols that would only be known in the limited circle of initiates and priests partaking in their magical rites and liturgies. The Cucuteni Tripelia practiced a curious cremation ritual that included incinerating the dead along with his house and its contents, thus returning the deceased to the earth, but also cleansing and sanctifying the location for the next house to be built on that site. But this practice came with a great cost. All the wood needed for the funeral pyres, the reconstruction of homes, along with the wood needed to fire their ceramics, contributed to vast deforestation, and over the course of their 1,500-year existence, negatively impacting their local economy, since resources had to be brought from further and further distances. And later, attacks from nomadic pastoral tribes and neighboring communities coming from the steppe regions of Eurasia are believed to have led to their decline and disappearance altogether. At present, we have more questions than answers about this important Neolithic civilization.
The Cucuteni Tripelia did not appear under the conditions of slavery-based societies, as was the case with Sumer in Egypt, but appeared as a result of community relations and trade relations, compatible with the modern ideals of democracy and self-government. The fact that prehistoric European civilization was based on such noble values, democracy and equality, is the most astonishing discovery yet, more valuable than any tangible artifact. This is in stark contrast to the official story we have been taught and shows that the prehistoric European Homo sapiens was not the barbarian half-monkey we have been led to believe it was. The hypotheses presented to us by archaeologists and the false biblical belief that God created only two humans in the beginning, although the Bible clearly says in the story of Cain that other humans were created, have implanted into our subconscious the belief that human development is linear and comes from a singular place. The extraordinary Neolithic artifacts found both in Western and Eastern Europe, which show that these humans were not inferior to us in any way, force us to rethink the prehistory of Europe and the origins of humans in Europe. In light of the fabulous discoveries made in recent years, some modern researchers such as Louis de Laval, Gordon Childe, Bosch Jimpera, William Schiller suggest that there never was an Indo-European migration to Europe and that the Thracians and the Celts are really the original Europeans, and some migrations actually took place the other way around. It has long been known, for example, that a small number of Indian tribes are descendants of Thracian people that left from Europe. Cambridge History of India, 1922. Let's take a minute to admire the art that the Kootenai culture has produced.
Metallurgy was also a preoccupation in the Kootenai civilization and the other cultures that branched out of it, and that's not all. During the 2011 works on a new highway in the Sibiu County in Romania, the oldest Neolithic settlement in Romania was found, and among the artifacts recovered was also an iron chariot, along with the wooden wheel found in Ljubljana and the wheeled bull belonging to the Kootenai culture. This makes Europe the most likely place for the invention of the wheel. So indispensable are wheels to everyday life that many imagine the wheel was invented early in human histories and probably hewn out of stone. However, archaeology shows that for much of human history the wheel simply wasn't necessary and therefore wasn't invented. So just how old is this cyclotory shape? Well, some of the earliest evidence for wheels dates to around 3600 BC with the Cucuteni-Trypillian culture. Here it is thought that over time sleds rolled on logs evolved into wheels on fixed axles. They also made wheels in the form of models. Here is a rollable bull. Another interesting recent find is the discovery of these yet undated clay tablets in 2012 at Preistorie, Romania, which show a primitive form of writing and could possibly belong to the same culture that produced the tablets found at Tartaria in central Romania, which are the oldest known form of writing in the world. Când în anii 1960 arheologul Nicolae Vlasa descoperă la Tărtăria, Sebeș, cele 3 mult discutate plăcuțe de lut, încă nu se știa cărei culturi aparțin, însă cercetări ulterioare au atestat faptul că cioburile descoperite în 1875 de Sofia Turmă, la fel cu întreaga cultură Vincea din Serbia și Bulgaria, conțin de fapt același inventar de semne. Este vorba despre semne simple, gravate pe ceramică, în special arsă și lut nears, uscat la soare, care reprezintă o unitate, cel puțin culturală, între mileniile 6 și mileniul 4 înaintea erei noastre. Prin anul 2003 a sosit la mine un cercetător din Italia, îl chema Marco Merlini. Mi-a vorbit frumos și mi-a spus că a bătut pe la toate ușile de la Academie, de la Facultatea de Istorie, Arheologie, încercând să afle informații despre tăblițele de la Tărtăria. Răspunsul a fost nu. Fie stimabilii nu vorbeau limbi străine, fie cei care vorbeau sigur prost nu au vrut să-i dea nicio informație, spunând că sunt niște simple falsuri. Cineva mai amabil însă l-a îndreptat, l-a îndemnat să vină la mine, la Congresul de Ecologie, care aveam undeva la Intercontinental. Am venit, am vorbit cu el, chiar am devenit prieteni și mi-a spus că el are un studiu îndelungat de câțiva ani pe cultura Vincea, în care a găsit peste 300 de mărturii cu scrisul din această civilizație, fie pe simple cioburi, fie pe obiecte de cult, statui. A avut amabilitatea să-mi arate studiile lui pe internet și atunci, anul următor, am făcut un congres care l-am numit Tărtăria, cred că a fost în 2004. Cu acea ocazie am și ridicat un monument în cinstea primei apariții a scrisului în lume la Tărtăria. Greutatea de care ne-am lovit am constat în faptul că nu puteam să datăm acele tăblițe cu carbon radioactiv, deoarece cercetătorii le arseseră și le spălase ca să vadă mai bine scrisul și în felul ăsta orice informație care putea să fie obținută cu carbonul radioactiv a fost distrusă. Puțin dezamăgiți, am avut o idee care la momentul ăla mi s-a părut o idee deosebită și continuu să o cred. Am spus, împreună cu tăblițele s-au găsit și niște oase îngropate. Dacă oasele au fost îngropate împreună cu tăblițele, înseamnă că vechimea tăblițelor trebuie să fie cel puțin egală cu a persoanei care a fost îngropată, dacă nu chiar și mai veche. Următorul pas a fost să obținem acele resturi osoase. Cum cercetătorii de la Cluj nu au fost exact foarte prietenoși și favorabili acestei idei, cum împins la șah un pion ca să faci regine, l-am împins în față pe Merlini. Merlini, un străin care a sosit acolo, i-a impresionat și cu multă dificultate a obținut câteva resturi osoase. A fugit cu ele la Roma, cineva a plătit pentru acest studiu și studiul a fost foarte clar.
7500 de ani vechime, cu carbon radioactiv. Ba mai mult, au găsit că acele oase aparțineau unei femei și nu unui bărbat preot, cum se crezuse înainte. Femeia era puțin șchioapă. Și sigur am publicat aceste informații într-una din numerele lui Dacia Magazine. Deci dintr-o dată, pentru prima oară, tablițele au putut să fie datate. Puțin indirect, dar sunt datate. Cu toate că arheologii îmi spuneau stratigrafic, domnule doctor, vă spun eu, ca specialist, nu pot să fie mai vechi decât 2000 de ani înainte de Hristos. Dar dintr-o dată descopeream că scrisul de la Tărtăria este cu 2000 de ani înaintea celui sumerian. Cea mai veche scriere sumeriană a căzut, a venit scrierea la Tărtăria, confirmată încă din 1961 de Institutul de Arheologie de la Moscova, preluată ulterior de către americani în 1970 și confirmată că este cu 1000 de ani mai veche decât cea mai veche scriere sumeriană. Ele sunt amintite în primul volum din Istoria Românilor, publicat sub egida Academiei Române începând din anul 2001. Sunt și reproduse cele 3 tablițe, sunt descrise din punct de vedere arheologic, este descris situl, toate celelalte artefacte descoperite în același loc. Dar autorul, un cercetător de la Institutul de Arheologie din Iași, ajunge la concluzia că soluționarea acestei probleme, deci realizarea, formularea unei concluzii științifice privind scrierea de la Tărtăria, nu poate fi rezolvată decât așteptând noi descoperiri și noi ipoteze de interpretare. Acum, în același an, în anul 2001, la Paris, la editura Flammarion, apărea o istorie a scrisului, Histoire de l'écriture, de l'ideogram al ordinator sau așa ceva, deci de la ideogramă la ordinator, și acolo primul capitol din carte este intitulat Precursorii scrisului în limba română și autorul, un francez care nu avea nici interese economice, nici interese politice sau de altă natură, nici ideologice, afirmă răspicat că scrierea de la Tărtăria ocupă un loc extrem de important în istoria scrisului mondial. Și nu întâmplător, primul capitol este dedicat culturii Turdaș-Vincea și în cadrul acestei culturi, tablițele de lut de la Tărtăria sunt prezentate acordându-li se importanța lor, fără a se mai aștepta alte descoperiri și ipoteze de interpretare, cum încercăm noi să amânăm întotdeauna. Și să nu recunoaștem valoarea propriilor descoperiri. Tablițele de la Tărtăria, de fapt, se găsesc în mai multe muzee occidentale. La muzeul din Graz se pare că ele se găsesc într-o vitrină cu totul aparte, în timp ce la muzeul de istorie și arheologie din Cluj se găsesc undeva într-o vitrină în care se spune scrieri de tip sumerian. Cel puțin așa era acum câțiva ani când am trecut pe acolo. Dacă urmărim cu atenție cele 3 tablițe de la Tărtăria, o să observăm în tablița mare circulară, rotundă, 3-4 semne care sunt prezente și în cultura Fincea din sudul Dunării, în special în Serbia și câteva locuri din Lepinski Vir, Bulgaria. Problema scrierii în Valea Dunării este o problemă mai veche, care a fost abordată cu mare reticență, în special în cercetările române. Însă există o tradiție, poate de peste 100 de ani, care ar trebui menționată. În primul rând, în 1875, niște țărani din Sebeș, din satul Turdaș, au semnalat învățătorul că s-au descoperit în malul Mureșului niște cioburi. Este vorba despre cioburi pe care arheologul Sofia Turmă le-a adunat în Lădițe. La vremea respectivă, cu excepția lui Cezar Boliac, arheologia română nu avea o cercetare și o metodă. Cioburile au fost puse în Lădițe și sunt depozitate până astăzi în subsolul Muzeului de Istorie de la Cluj.
În anii 90, când s-au deschis granițele spre vest, un cercetător important, nu e cunoscut în literatura de specialitate în România pentru că vorbește limba germană și a scris în limba germană, Harold Hartmann, publică un Universalgeschichte der Schriftung, o scriere universală, o istorie universală a scrierii, care apare în 91, reeditată în 94 și care face un inventar al acestor cioburi. Este prima dată când în anii 90 aflăm de fapt despre existența unei scrieri în Valea Dunării. Hartmann, pe baza cercetării Mariei Gimbutas, vorbesc despre o cultură europeană veche unitară. Este vorba de fapt despre un areal în cursul superior al Dunării și cursul inferior al Dunării, care cuprinde mai multe culturi, în special din mileniile 6 până în mileniul 4, cu un inventar de scriere unitar. Harold Hartmann, neavând un limbaj până atunci în știință, a inventat cuvântul scriere veche europeană, Alteuropäische Schriftung. Ele apar și observăm pe de o parte o unitate între ceea ce în 1875 fusese descoperit pe fusaiole, pe bucățele de lut și pe cioburi ceramice în Sebeș, și ceea ce în 1908-1910 descoperă serbii și bulgarii în cultura care va purta numele Vincea. De atunci vorbim despre cultura Vincea-Turdaș. Este vorba despre un spațiu de pe un mal și celălalt al Istrului, în care în mileniile 6 și 4 înaintea erei noastre s-a folosit o scriere unitară, considerată până la vremea respectivă o scriere artizanală, niște simboluri care însoțeau vasele de lut, cioburile funerare, care au fost găsite în inventariile funerare, și mai ales fusaiolele sau amuletele magice făcute din lut. Ceramica respectivă a fost inventariată abia mai târziu. Deja circulă pe internet variante cu aceste inventare făcute de Hartmann, care atestă în primul rând o unitate într-o parte și cealaltă a Istrului, pe care o putem aproxima și o putem suprapune cu teoria Mariei Gimbutas despre cultura Marii Zeițe. Asta mai ales datorită multitudinii de statuete ale zeiței Mama, pe care le găsim și de o parte și de alta a Dunării. O parte dintre ele chiar poartă asemenea însemne ca și cele de pe fusaiole.